Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Melissa este o tânără care nu se poate iubi pe sine. Acest gol interior l-a condus la o viață plină de scandaluri amoroase. Erau mai mulți bărbați în viața ei decât părul ei. Acest lucru a dus la un stil de viață neregulat. Merge la Khalil Ibrahim în fiecare seară cu colegul său de gardă, bea cantități mari de alcool și fumează fără discernământ. Acest stil de viață imoral și dezordonat nu s-ar fi întâmplat niciodată dacă s-ar fi iubit de mic. Este greu de crezut că Melissa îl iubește pe Khalil Ibrahim. Sentimentele ei față de el par mai orientate spre utilizare. Melissa și-a îndeplinit visul de a se căsători și a găsit în sfârșit un bărbat prost care și-a dorit-o ca soție. Este foarte, foarte greu pentru un bărbat înțelept să te dorească ca soție. Pentru Melissa, toți bărbații sunt doar o simplă aventură și nu un cuplu. Totuși, ca orice femeie, își dorește să se căsătorească și a ajuns să realizeze acel vis. Khalil Ibrahim o vrea ca soție. Cu toate acestea, cred că această relație nu va dura mult. În curând se va plictisi să gestioneze viața de cuplu a Melissa. Ca un fluture care sare de la bărbat la bărbat, ea va fi alături de Khalil Ibrahim până când îl va găsi pe tânărul care îi se potrivește cel mai bine și va fi ridiculizat. În acest caz, cel mai mare râs va fi cel al lui Khalil Ibrahim, iar familia conservatoare Khalil Ibrahim va trebui să se descurce cu rușinea ca nora lor să fie nebună și dependentă de băuturi alcoolice. Este chiar trist că Khalil Ibrahim a căzut până acum. Stilul de viață al Melissa nu se afectează doar pe ea însăși, ci și pe toți cei din jurul ei. Această poveste dezvăluie consecințele de a nu te iubi pe tine însuți și de a trăi o viață dezordonată. Sperând că la sfârșitul tuturor Melissa își va înțelege propria valoare și își va schimba viața. Povestea Melissa dezvăluie o tragedie care îi afectează nu numai viața, ci și viața tuturor celor din jurul ei. Khalil Ibrahim poate să fi fost atras de Melissa la început, dar cu timpul îi va vedea adevăratele culori. Goliciunea interioară a Melissa o determină să caute constant noi emoții. Această căutare îl duce din ce în ce mai mult într-o fundătură. Nunta este doar o oprire temporară pentru Melissa. El va căuta confort în aceste relații superficiale până când se va găsi cu adevărat. Khalil Ibrahim, pe de altă parte, va avea dificultăți în a face față stilului de viață neregulat al Melissa și tulburărilor interne. Familia ei va avea dificultăți să accepte această situație și va trebui să facă față scandalurilor norei ei. Această poveste arată cum dragostea și căsătoria se destramă atunci când sunt construite pe valori superficiale. Povestea Melissa subliniază importanța păcii interioare și a iubirii de sine. Este aproape imposibil ca cineva care nu se poate iubi pe sine să ofere dragostea adevărată altora. Cea mai importantă lecție pe care Khalil Ibrahim o va învăța din această relație este că dragostea adevărată trebuie căutată adânc în interior, nu la suprafață. Poate că la un moment dat în viața ei, Melissa își va da seama de propria ei valoare și va pune capăt vieții ei neregulate. Până atunci, însă, se pare că vor mai fi multe furtuni în viața ta. Această poveste a Melissa este o poveste din care nu numai ea, ci și mulți oameni pot învăța. Să te iubești pe tine însuți este primul pas spre a iubi pe ceilalți. Viața neregulată și scandaloasă a Melissa arată la ce se termină cei care uită acest adevăr simplu. Khalil Ibrahim și mulți oameni ca el își pot duce propriile vieți cu lecțiile pe care le-au învățat din această poveste. Poate că mai există speranță pentru Melissa. Poți să-ți găsești pacea interioară și să-ți construiești o viață în care să poți iubi cu adevărat și să fii iubit. Cu toate acestea, fiecare pas pe care îl faci pe această cale te va conduce la mântuire sau la întuneric mai adânc. Această poveste va rămâne ca o lecție pentru oricine dorește să înțeleagă adevăratul sens al iubirii și al afecțiunii.
Mai mult, Halil Ibrahim nu este un tânăr de 25 de ani, este deja bătrân, știe foarte bine ce vrea. Din cauza unei singure femei pe lumea asta, până la urmă, Halil și Melisa au aceleași gusturi, aceleași obiceiuri, se văd fericiți în cluburi și baruri, strigă și dansează. E bine că Melisa era la gâtul lui, sper că în acest fel Halil Ibrahim învață că femeile sunt respectate și nu folosite sau abuzate. Nu știe, nu-și amintește ce s-a întâmplat. Trebuie să te întrebi dacă vrea să scape de influența pe care ea o are asupra lui. Este timp să nu mai jucăm rolul de Sangano al albinei, în timp ce regina trăiește viața înaltă, Sangano lucrează pentru ea. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Melisa Dongel, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali